Bună ziua! Vin acum cu un clip care o să miște niște oameni, să zicem așa. Niște proști, de altfel. Și vă întreb pe dumneavoastră, de ce trebuie să venim noi să-i ajutăm pe toți? Cine vine să ne ajute pe noi? Hai să vă explic ceva ce se întâmplă în afară. Că lucrez în Horeca, în restaurante, și am vreo 700 sau 800 de restaurante la activ la care am fost până acum. Toți de aici, din afară, unde vreți voi să veniți, să prosperați, toți din afară își bat joc de clienți cu niște mizerii de restaurante care nu au condiții. Pe ei nu interesează să regleze restaurantele alea. Nu vine inspecția consumatorului să... E o bătaie de joc inspecția consumatorului aici. Acei oameni vor doar bani, atât. Nu o să vedeți un bucătar care spală legumele, nu o să vedeți un bucătar care se ocupă să scoată dracului sângele din carnea aia de acolo, nu, o pune direct pe grătar așa cu sângele ăla. Nu o să vedeți un proprietar de bar care, sau de restaurant, care să se ocupe să aibă cel puțin 2 ieșiri, să fie totul curat, să nu existe șoareci. E plin de șoareci și de șobolani prin toate restaurantele din afară. Nu mai fiți proști să credeți, vrem o țară ca afară! Vrei pe pizda, mătii de idiot ce ești. Habar n-ai ce e în afară. Toți care au plecat aici au venit să-și facă un ban mai mult, nu să fie fericiți, nu e nicio fericire în afară. Și muriți ca proști în curul lor. V-a spus poze pe fețe când era ce s-a întâmplat în Franța. Vai, je suis Charlie. A venit cineva din Franța să zică je suis romain? Nu. Ați murit în curul lor, vai, Belgia, bă, e plină de musulmani Belgia. E treaba voastră? Nu, ei i-au adus aici. Ei i-au adus acolo, da? Așa cum liderii arabi au spus de la început, oamenii ăia, la noi în țară, ar fi umplut pușcările. Voi i-ați luat de buni și le dați drepturi. Voi nu știți treburile astea. Scursurile din Arabia sunt prin toată Europa, care în mod normal trebuiau să fie împușcării la ei acolo. Și au declarat asta liderii arabi. Nu o spun eu. Ei au spus, nu veniți să întrebați de ce vi se spune la Coran și la moschee. Nu băgați asta în calcul. Ăia sunt scursurile noastre pe care noi îi băgăm în pușcării și voi ați luat de buni. Nu vă mirați pentru ce se întâmplă. Căcații de elvețieni, aveți impresia că au vrut să aranjeze barul, să fie extraordinar? Mă, cât de prost să fii să te bagi în underground. Cât de prost să fii când tu îți semnezi singur sentința, tu nu gândești un pic, bă frate, în momentul în care eu intru de desubt, ce ieșire am eu acolo? Am 2 sau 3 ieșiri afară? Păi nu prea. Păi și atunci de ce dracu mă bag acolo și am o ieșire pe o scăriță îngustă? Pentru ce? A venit cineva din Republica Moldova să zică, luați măi românilor? Nu, noi le dăm câte 10 milioane de euro în fiecare an. Știți treaba asta? Donație. Noi venim și ajutăm pe ucraineni. Noi venim și ajutăm pe toți. Asta denotă faptul că noi suntem într-adevăr oameni, simțim, știm să fim oameni și ajutăm. Bă, dacă în domenia se transformă în prostie, noi deja suntem niște proști, luați de proști cu care toată lumea se șterge la cur. Peste tot în afară, hoții, românii, hoții. Nu, ăia sunt țiganii. Țiganii pe care noi nu i-am vrut niciodată în țară. Țiganii pe care sistemul politic românesc i-a ținut în brațe de fiecare dată și dă legi, că vezi, Doamne, sunt populații, cum le-a zis, mă, defavorizate. I-a oprit cineva să meargă la școală? I-a oprit cineva să meargă la școală? I-a oprit cineva să fie oameni buni? Bă, hai să vă zic un exemplu.
Eu am făcut facultatea de filozofie și jurnalism. Facultatea. La mine, profesor, era un... Omul eluia nu pot să-i spun țigan. Era un om născut în România, care avea culoare ca și țiganii. Măi, era... Nu știu, dacă te uitai la el, era un om urât, săracul. Nu e vina lui, așa s-a născut. Băi, oameni buni, ăla era profesor de metafilozofie. Voi vă dați seama ce înseamnă asta? Metafilozofie? Păi, metafilozofie este istoria filozofiei. Voi habar n-aveți ce înseamnă asta. Omul ăla de ce a putut, mă? Mie mi-era rușine. Eu român, mie mi-era rușine că mă uitam la el și el făcea parte din acea populație defavorizată. Și era profesor universitar de metafilozofie. Omul ăla se pișa pe jumate, cel puțin, din populația României. Bă, voi vă dați seama ce e aia? Profesor universitar de metafilozofie? De ce nu fac toți măcar școlile? Pentru că guvernul le permite să vândă flori și să devină miliardari și printre flori să bage droguri? Ei, acum încep să vă treziți și voi. Și voi cumpărați ca proștii firul de floare cu o groază de bani. Eu zic să vă treziți la realitate, mă. Pentru că în afară, așa cum noi mergem să-i ajutăm pe toți, nici dracu nu vine să zică nimic de bine de noi. De ce e problema României să vină să-i ajute pe niște elvețieni? Ei au venit la distracție acolo. Peste ceva timp, dacă totul decurgea normal în Elveția, ăia veneau și să pișau în fața voastră și spunea: băi, țărane, băi, fraiere, unde ai făcut, mă, tu revelionul? Aia, am fost colea, nu știu, în țară, na. Deci, mă, ce căcat de țărani ești, băi, eu am fost în Elveția, mă. Ăia sunt oamenii pe care voi mergeți acum să-i ajutați. Din Franța, de peste tot din lume. Au plecat în Elveția ei, au fost șmecheri, mă. Bă, dacă ai plecat în Elveția, du-te liniștit, frate. Nu te aștepta să venim noi să te ajutăm. De ce n-a făcut tot ajutorul ăsta barul respectiv? De ce n-au fost băgați în pușcării ăia care au înființat barul sau restaurantul sau ce dracu a fost acolo? Ăia în momentul de față trebuiau să fie în pușcării, să li se ia toți banii, să li se dea la familiile care au fost deprivate de oamenii care au plecat acolo. Da? Până la urmă, e o ieșire în oraș. Că ești în Elveția, că ai venit din altă țară, e o ieșire și, bă, vrei și tu să te simți bine. Trebuie să te simți bine. A luat foc. Pentru că niște inconștienți s-au apucat ei să facă pe deștepții. În loc să zică: băi, avem suficienți bani, hai mă să angajăm un profesionist în domeniul pirotehnic și omul ăla se ocupă de tot. Și totul va fi afară, nu înăuntru. Pardon, eu vorbesc lucrurile astea pentru că sunt și supervisor de safety. Și eu când lucrez, supervisor de siguranță. În momentul în care lucrezi, tu trebuie să te asiguri că totul este bine și mai există last minute check. Verificarea de ultim moment. Înainte să dai drumul la treabă, tu mai faci o verificare. Bă, le-am pe toate? Le-am verificat pe toate? Toate? Și abia după aia dai drumul la treabă. Căcații aia din baruri nu vroiau decât bani. Știu cum merg lucrurile în afară. Am văzut, e plin de șoareci, plin de șobolani, mizerie, baruri vechi, infrastructură veche. Nu interesează pe nimeni să o aducă la zi, să fie totul la punct, că au bani suficienți. Dar nu interesează pe nimeni. Ei vor doar bani. Și atunci, ce s-a întâmplat e problema lor, nu a României. Nu România trebuie să trimite elicopter. După ce că suntem săraci vai de morții noștri, mai avem nevoie să trimitem și la alții. De ce? Oamenii voștri, băi, românilor, care sunteți deștepți și vă plecați să ajutați pe alții, sunt prin afară, bă. Că pe ai voștri nu vi ajutați. Îi ajutați pe alții. Străinii sunt importanți pentru voi, nu românii.
În loc să vă ajutați naționalii, voi îi ajutați pe alții. Bă, idioții dracului care sunteți în tot aparatul mafiot de guvern și politica de junglă care o faceți voi. Și toată legislația este o glumă din țara aia. Totul este pe bani, totul e pe furt, totul e pe distrugere. Ați distrus țara aia, toți oamenii care au plecat în afară au plecat din cauza voastră. Nu că au vrut ei 3 lei în plus. Că n-a interesat pe nimeni 3 lei în plus. Toată lumea urlă că vrea să vină înapoi în România, că e o țară extraordinar de frumoasă. Și voi v-ați bătut joc de tot. Și de țară, de relief și de oamenii din țară. Din cauza voastră au murit oamenii prin case că n-aveau bani de medicamente să și le mai cumpere. Din cauza voastră s-au întâmplat toate nenorocirile. Firați-ai dracu să fiți. Să nu mai respirați din momentul în care ascultați clipul ăsta. Toți! Dar voi mergeți să-i ajutați pe alții, mă. Alții sunt importanți pentru voi. Alții vă dau vouă lapte, carne, brânz de ouă. Nu noi vă plătim vouă taxele. Alții sunt importanți. Je suis Charlie. Da? Ce a făcut, mă, Franța pentru voi, mă, căcaților? A făcut supermarketuri, nu? Care au subjugat românii. Băi, eu am lucrat în Carrefour, căcatul ăla de magazin. Și am întrebat și alți oameni. Și din fericire pentru mine, eu am lucrat la nivel de management. Trebuia să devin manager. Și nu am vrut până la urmă să devin. Am stat acolo 1 an de zile pentru a urma cursurile. Am învățat tot despre igienă. Of, că îmi scapă în momentul ăsta. De nervi nu mai pot să mi aduc aminte. Securitate alimentară. Absolut tot ce ține de management și securitate alimentară și de igienă, tot am învățat acolo. Și când a trebuit să lucrez ca manager, în loc de 1 raion mi se dădeau 3 raioane. Și am refuzat. M-am dus pe alt domeniu de activitate. Știu ce înseamnă căcaturile de hipermarketuri și de supermarketuri care sunt la noi în țară. Aia înseamnă subjugarea oamenilor care lucrează acolo. Știți treaba asta? Și știți și voi. Și știți că toți care au venit din afară cu supermarketuri, absolut toate supermarketurile de la noi din țară și hipermarketurile, nu prea plătesc taxe. Știți treaba asta, nu? Știți. Dar voi pe români nu prea îi ajutați, că vă pișați pe ei. Vă căcați în capul lor. De ce să ajutăm românii? Nu, mă, noi mergem și ajutăm pe aia din afară. Ăia din afară sunt buni. Dar faptul că până și românii din afară trimit o groază de bani în țară și banii aia ajung în taxe și banii aia ajung înapoi la voi în sistem, astea nu sunt importante? Nu sunt importante, mă, firați-ai dracu să fiți de jigodii, pentru că voi vreți doar să furați și să aveți parteneri de viață tunați, vreți case mari, voi vreți mașini mari, toți numai asta vreți, să furați până vă ia dracu, firați-ai dracu să fiți, să vi se oprească respirația din momentul în care ascultați clipul ăsta, toți căcații din politică, din mafia românească și din justiție și de peste tot. Că nu e decât o mafie în țara aia, e o bătaie de joc. Nu că ar fi mult mai bine în alte țări, dar în alte țări măcar te lasă să trăiești. În alte țări, cu banii pe care îi câștigi, poți să te duci să vizitezi una, să vizitezi alta, mai pleci în altă țară eventual. La noi în țară nu poți măcar să-ți vizitezi țara, cu trenul. Și dacă ai fi student, nu ai suficienți bani să-ți vizitezi țara. Și voi mergeți, mă, să-i ajutați pe alții, mă. Că alții sunt importanți, mă. Căcații dracului. Pentru că alții și-au bătut ștreangul, ștromeleagul de clienții lor, dar voi sunteți proști grămadă. În loc să spuneți treaba asta, bă, firați-ai dracu, în loc să vă ocupați de barul vostru, cereți ajutor acum? Lasă-i, mă, pe ei să se ocupe. Lasă-i, mă, barul să facă toate eforturile.
Și Elveția. Că toți vă dați rotunzi, care mai de care plecați până Elveția. Și vai de mine, ce țară extraordinară am fost și eu în Elveția. E un pișa de țară. Din punct de vedere Horeca, când mergeți la hotel, stați în niște, nu știu cum să le numesc, bucătării mai mari, cu paturi. Cam atâta sunt ca dimensiuni. N-ai loc să te miști pe acolo. Sunt niște mizerii și scumpe în draci. Dar voi sunteți atât de minunați. De ce vă oferă voi Elveția? Mergeți mă acolo, mă. Mergeți mă acolo, nu mai pierdeți timpul altora cu idioțenile voastre. Mergeți mă acolo, mă. Stați mă acolo, munciți acolo, mă. Să-și bată ea joc de voi. Că vi se cer câte 3 ani de zile să studiați, numai să deveniți ospătari. Toată lumea poate să care un platou cu pahare. Nu e atât de complicat. Toată lumea poate să devină bucătar la un moment dat. Nu e atât de complicat. Stai cu el o săptămână și îl înveți imediat. Dar voi sunteți proști îngrămădiți, mă. Vrem o țară ca afară. Nu, mă, trebuie să dăm foc la toată mafia din România. Aia trebuie făcut, mă, proștii dracului, mă. Că nu faceți altceva decât să stați cu muia, mă, numai să sugeți pula la alții, mă, numai asta faceți, bă, o sugeți la unul și la altul, că ăia sunt importanți. Ai voștri, firerai dracu să fie, nu sunt importanți. Și urmă și familiile, mă, sunt atât de idiote încât pun șeful la masă, aruncă copiii de la masă, că șeful trebuie să stea în capul mesei, bă, căcaților, bă. Treziți-vă, dracului, la realitate, că familia e cea mai importantă. Familia vă dă vouă de mâncare, familia e aproape de voi, cu familia puteți face o afacere, asta trebuie să gândiți voi, asta e cel mai important. Dar în momentul de față, în țară, căcatul de mentalitate, cine dracul a adus, cine a zis prima dată că frate, dar brânza-i pe bani, să mă piși pe el și pe mormânții lui și pe morților măsii care a venit cu vorba asta. De tâmpiți ce sunteți, țineți aproape cu oamenii voștri. Iubiți-vă aproapele, nu pe alții, ca alții să pișe pe voi. Când ajungeți în alte țări să zică, sprechen Sie Deutsch? Ce a zis ăsta, mă? Vei, Valea de la morții, măsii. Sprechen Nederlands? Ce a zis, mă, ăsta? Tu te dracu. You speak English? Pleacă morții, mătii. Și tu te duci și la un moment dat tu muncești normal, sub stăpânirea altor români care știu limba, că tu ești prost, nu știi limba, ți se dau cu 10 euro mai puțin pe oră, pentru că tu ești prost și nu știi limba măcar, sau, din păcate, n-ai fost în stare să o înveți, ai vrut să pleci din țară, numai să pleci odată din țară, și tu stai sub stăpânirea unor altor români sau eventual țigani de pe acolo, care au știut să se bage pe sub alte firme din țara respectivă și tu ești plătit cu vreo 10 euro mai puțin pe oră, mă, prostul dracului ce ești. Tu ești subjugat de fiecare dată. Străinul e bine văzut. Românul se pișe pe tine. Și tu, prostul care ești, te duci și ajuți pe străini. Ăia n-au niciun fel de interes să-ți mulțumească măcar. Îi doare în cur pe aia de tine, se pișe pe tine. Ba din contră, ei așteaptă ajutor din partea ta. Tu ești nevoit, ești obligat să le trimiți ajutoare. Băi, au plecat la distracție. Și eu am muncit de Revelion și de de Crăciun. N-am avut parte de distracție. De ce? De ce aș ajuta eu pe alții care să simt bine? Să duc să simt bine. N-au niciun fel de grijă pe viața asta. Și eu mă duc. Vai, săracii ce au pățit. Băi, faci treaba asta. Vai, săracii ce au pățit dacă într-adevăr e o problemă. Dacă ăla care a făcut barul sau hotelul sau restaurantul sau ce morții lui a făcut ăla acolo, când pe ăla nu-l interesează de clienți pentru că ăla vrea banul și atât, de ce vă băgați voi? Când ăla nu a creat condiții, de ce vă băgați voi, idioții dracului, pentru ce? Lasă-mă să-și omoare pacienții, clienții, ce morților vrea ei acolo. De ce e problema voastră? Stați dracu în casele voastre, mă, proștilor. Pentru că, după cum vedeți, voi o să fiți trimiți la război. Voi o să fiți trimiți. Că, în momentul de față, Trump a zis
Europa nu mai trebuie să se bazeze pe NATO. Da, trec dintr-una într-alta. Să vedeți cât de proști sunteți. De-aia trec dintr-una într-alta. Pentru că nimeni n-a venit să spună, băi, mergem, frate, să ajutăm România. Uite în ce hal au ajuns. Pentru că noi i-am furat pe ei. Noi, alte țări, europene și americane și pe dracu și toți care s-au pișat pe țara asta. Și Canada și toate alea. Că fură aurul și fură tot. Dar noi mergem să-i ajutăm. În mărinimia noastră, noi suntem oameni. Da, tu te piși pe mine. Mi-ai făcut nevasta. Mi-ai făcut fiica. Te-ai pișat pe toți. Mi-ai furat tot. Dar eu sunt om. Și sunt lângă tine. Inima mea bate lângă tine. Că eu sunt prost și suc pula și atât. Pe ai mei dau dracu, le dau foc. Dar pe tine te ajut că ești străin. Ți-ai dracu de idioți.